Îi dau dreptate doar să tacă, începe să-mi placă. Vino, fute-te, dar pleacă după năpti în fată. Bale după marfă-i, poartă după marfă. Trei pietre păstrează, îmbracă-te și marfă. Zic în pizda e ideea, cum îi zic Bugatti. Că trag de volan și suge gratis. Ori îmi ținem Bluci, Trifonul por Gucci. Nu ajunge una, vreau 10 cel puțin. Pică o ia milicurea, ai Valenci. Nu vorbi de sus că vin și spre dau lecții. Sunt numărul 1, dacă el pe cât 10. Îmi place când îmi spune exact ce gândește. Am ținta pusă, n-am cum să ratez. Număr bani atunci când mă plictisesc. Mă vreau cu el, foșa mea poartă Chanel. Ai crede că sunt dar zic nu mai sunt la fel. Îmi plac banii mult, dar de-aia nu-i vreau pe can. Îi fac repede să-i dau lui mama 1 miliard. Mi-a zis să mă liniște, să nu fac vreun infart. I-am zis că-i momentul, am așteptat de la miliarde. Am avut răbdare, am calculat-o cât